cărușul trebuie schimbată ca așa a fost. Pe ce nu mi-ai spus atunci, când ai luat cutie în mână, când ai luat cutie și când ai zis, măi, domnul Daniel, uite-te, filmulețul, cum mai știu, filma postare cu cutiile goale. Păi ai putut filma așa, uite mă, asta ai rupt piciorul. Băi, nu-i problemă, schimbăm. Eu sunt om cu greșeală, pot să am greșeală? Pot. Poate din cauza transportului, poate din ce. Nu la o săptămână după ce a băgat matca în familie, deja îi pune proiect, el îmi spune că piciorușul îi rup. Nu cum pot eu să zic așa oameni. După o săptămână matca lucra, eu știu cum a băgat-o, cum n-a băgat-o. Asta e una. Doi. Zic bine, cu asta a rezolvat, asta nu s-o schimb, pentru că dacă ziceai tu atunci, înainte de cutie, nu e problemă, să o schimb. Al doilea, zice către mine, zice, păi ne-ai luat 2 măci și nu ouă deloc. Bine, domnul, domnul Adrian. Schimb măcile. Măi, bine, îți schimb 3 metri. Dacă cum să-ți schimb măcile? Măi, el la mine, pe păi le-am luat. Știind că clientul e zgârcit, că am trimis odată măcile și am avut cu el probleme, și am avut destul mari probleme, și a avut destul multe pretenții, cu al doilea tură i-am trimis iară măci, care a fost greșeala mea, și iară am probleme cu el. Dar m-am uitat, cum se zice, m-am uitat peste ele de 100 de ori, am fost 100% că oroa, că știu că e zgârcit, că a găsit ceva, am făcut pe maxim să n-avă probleme. Mai în scurt? Bine. Băi, zic, prinde măcile, vii măcile, sunt stup de nouă. Băi, prinde măcile acelea, pune-le în cutii de transport, de tale, de cumpără, du-le la curier, pune rambul 220 de euro, adică îți întoarce omul din satul mare, reprezentantul, mă da ziceam eu, îți întoarce banii, el și gata. Și după aceea îți trimit alte 2. Și apoi văd eu ele, ouă ori nu ouă. Când i-am spus asta, să-mi iertați, a șezut pe fund, a dat înapoi, că el n-are când de curier și n-are ce, că nu își poate să meargă 40 de kilometri. Băi, în sincera mea, am experiență să fiu la mine așa, de exemplu, să se întâmple așa cum zice el, eu făceam asta lucru. Băi, le prindeam dacă erau vii. Le puneam în cutiuță, le duceam la curier, le trimiteam înapoi în satul mare. În satul mare vedeam noi că ele ori nu. Antale le băgam în familie, îl băgam în familie și vedeam noi, nu, dacă el nu, dacă a fost divina mea, că el zice că nu. Dar la asta, cum zice, la ăsta drum el n-a vrut să iasă și n-a vrut să marvă. Ei, cu asta am terminat. Și cu asta am terminat. Zice că răgnesc. Păi clar că nu răgnesc, că mă socotește de idiot și așa mai departe. L-am blocat și cu 10 clienți am terminat. Și am mă uit sub comentarii și postează toate prostiile. Că eu sunt așa și așa mai departe. Și video ce l-a postat pe canalul lui, pe pagina lui de YouTube, că a captat țeapă, că fiindcă i-am trimis cutii goale. Vă închipuiți în cutii, dați-vă că e tortuliță. Cum a băgat el matca în familie, dacă el, Dumnezeu zice, cutițele sunt întregi. În ce cutițele le-a băgat? Cu mâna lui cea nu știu de care are, ce a pus, nu știu ce crescător de mână, nu știu cum le-a prins. Ce cutiuță? El mi arată cutiuțele mele întregi, că eu am căpătat țeapă și am căpătat cutiuțe goale, nu? Singur, vedeți, Moda zice, cum e asta treaba, ce cutiuțe? El postează cutiuțe goale, fără nimică, și zice că căpătat țeapă, că cam eu, că i-am trimis măci fără, mă înțelegeți, cutițele goale. Nu știu cum a ajuns cutiuța, a băgat alta turtă acolo, nu știu ce a făcut, și a demonstrat, a făcut show, că a căpătat țeapă. Dar chiar și turta nu e a mea, că la mine turta e galbenă, la el e turta albă.
cei din cumpărat ce cumpără tăți, cursă tăți hăt și îl arată că a căpătat țeapă. La mine turtulița e galbenă când vine. Pentru că e făcută pe miere de acasă, din stup și mai departe, pe miere naturală, cu zahăr de pudră și mai departe. La el, nu. Și îmi spune că el a căpătat țeapă de la mine. Cum a introdus el măcecene în familie? Eu idei nu am, nici nu stau. Le-a luat acolo cu mâna, ce-a făcut. Și după aceea zice că eu zină de crescători de măci, că măci la el nu au. No. Vă închipuiți și scrie că e 30 de familii și nu știu ce. Băi, ai 100 de familii, dacă nu știi metoda, iartă-mă. Asta e una ce am vrut să zic. Vă doresc o zi bună, la revedere!